ziua! Pentru că sunt foarte des întrebată ce mănâncă căței mei, astăzi vreau să vă arăt un model de mâncare gătită pe care noi le amestecăm cu bobițele pe care le primesc zilnic. După cum spuneam, căței consumă în proporție de 75% bobițe uscate. Noi folosim bobițe de la firma Farmina, așa nume Natural and Delicious. Dar în fiecare zi, pe lângă boabele fie uscate, fie umede, primesc și un surplus de hrană gătită. Voi folosi ca și proteină principală carne de curcan, țelină verde, spanac, brocoli, dovlecel, dar și cartofi dulce și morcov. Toate legumele astea le voi curăța și le voi pregăti pentru a fi puse la aburi. Iar după, separat, vom fierbe și niște orez cu care le voi amesteca pe toate. Prima dată pun carnea la fiert, doar în apă, absolut fără niciun fel de condiment. O să pregătesc legumele. Morcovia. Și acum o să le pregătim pentru fiert. Orezul pentru fiert. Știu că multă lume e sceptică în ceea ce privește orezul, dar mie îmi place cum le merge la căței cu el și îl folosim destul de des. Când nu folosesc orez, mai folosesc quinoa sau chiar paste. Orezul trebuie neapărat să fie spălat înainte să fie pus la fiert. Sisi, hai vine aici. Sisi. Îți place cartoful? Legumele s-au fiert și acum o să le tocăm cu bulețe ca să le amestecăm împreună. După ce am tocat toate legumele, o să le amestecăm împreună cu orezul pe care l-am clătit după ce l-am fiert. Deci e foarte important ca să se spele atât înainte de fierbere cât și după fierbere, să se mai elimine din excesul de amidon. Din
cantitatea ce am gătit-o mai devreme. Eu gătesc cam o dată la 6-7 zile în funcție de cum îmi permite timpul și, bineînțeles, având mai mulți căței, îmi iasă o cantitate mai mare pe care o depozitez în frigider în aceste cutii ce se închid hermetic. Dar îmi este foarte simplu să le încălzesc în fiecare zi, pentru că noi la masa de seară amestecăm bobițele cu apă caldă și, bineînțeles, în fiecare seară când scot de la frigider această mâncare o pun peste și peste se pune apa caldă. Așa. O să vă întrebați probabil de ce înmoi bobițele. E un lucru care l-am învățat de la crescătoarea de unde am început eu ca să-mi iau primii căței. Dânsa este de concepție și la fel și eu am ajuns să fiu de aceeași concepție în timp, că aceste bobițe fiind foarte concentrate cu o grămadă de nutrienți, căței nu prea se hidratează cum trebuie pe timpul zilei și atunci, pentru un surplus de hidratare și pentru a reduce problemele la rinichi în timp, le înmuiem cu apă caldă la masa de seară. Le voi lăsa o oră la muiat, după care vom reveni și să vă arăt cum decurge cina la noi. Bobițele s-au înmuiat. Acum o să le amestec cu mâncare gătită. O să mă întrebați care este procentul de mâncare gătită față de bobițe. Eu folosesc 75% din porție bobițe și 25% mâncare gătită. Frumos, nu. Frumos, frumos. Voi, Kika, Mister, Sisi, Porsche.